Ți s-a întâmplat să te trezești cu gâtul și umerii înțepeniți? Asta e în mare parte pentru că în timpul somnului stăm nemișcați câteva ore, circulația încetinește, iar mușchii devin mai rigizi. În plus, deshidratarea accentuează senzația de amețeală și tensiune pe care le simți dimineața. Practica pe care ți-am pregătit-o o să te ajute să-ți dezamorsezi durerile și tensiunile musculare de la nivelul umerilor, gâtului și capului și sper că îți va da un plus de energie cu care să-ți începi ziua într-un mod cât mai clar și cât mai destins. Când ești gata, hai să începem. Vom începe într-o postură comodă, așezați cu picioarele încrucișate. Coloana este dreaptă, bărbia paralelă cu podeaua, pieptul de deschis. Inspira adânc în piept. Și expir tot aerul pe gură. Încă o dată împreună, inspirăm pe nas. Și expirăm pe gură. Și ultima dată, inspir pe nas. Și expir cu sunet pe gură. Bun. Începem să trasăm cercuri cu nasul pe planul din fața noastră. Și începem de la stânga. Ușor bărbia în piept dreapta. Sus. Inspir adânc. Și expir lent. Încercăm să facem cercul și mai mare. Mișcare clară a gâtului, stânga-dreapta, sus și jos. Și schimbăm ușor direcția, de la dreapta la stânga. Putem face prima dată cercurile cu nasul foarte mari. Și apoi treptat scădem din amplitudine și facem cercuri mai mici. Până când ne oprim într-un punct fix și revenim la postura normală. Lasă urechea stângă să se plece spre umărul stâng. Și cu mâna stângă venim să ne ținem de cap, drept urechi drepte. Și lăsăm și mâna dreaptă să se relaxeze pe podea, dar încercăm să punem mai multă greutate. Deci tragem cu ajutorul mâinii, tragem brațul în jos. Deci tragem mâna jos, cât să simțim o deschidere mai mare pe mușchii gâtului. Relaxăm mâna pe ureche, mâna stângă. Relaxăm mâna stângă pe ureche și ușor tragem capul spre noi, umerii sunt relaxați, iar mâna pe care o am pe sol, mâna dreaptă, încearcă să împingă ușor spre sol. Alternativ, puteți face mici cercuri de mărimea unei mingi de tenis. Din nou, relaxez umerii, cel puțin umărul stâng are tendința să se ridice. Schimbăm direcția cercurilor dacă facem cercuri. Ținem pieptul deschis. Și inspir pe nas. Bun. Revenim la o postură neutră. Inspir adânc. Și expir lent. Acum, intercalează degetele și vină cu ele pe ceafă. Bărbia e în piept, ne uităm în jos, coatele trag unul spre celălalt și rotunjim spatele. Lasă spatele să se rotunjească, timp ce expiri. Apoi inspir și deschid coatele. Îmi imaginez că sunt o floare care se deschide. Inspir adânc. Și expir și închid înapoi coatele. Hai să repetăm mișcarea asta câteva ori. Inspir, deschid coatele. Expir și închid. Ultima dată. Inspir, deschid coatele, mă relaxez, mă las ușor, chiar pe spate. Pot să privesc în față sau să las ochii închiși.
Închid și rotunjesc spatele. Mai rămânem câteva momente aici. Încercăm să cedăm greutatea capului în jos. Și apoi ușor revenim la postura inițială. Lăsăm urechea dreaptă să cadă spre umărul drept. Mâna stângă se duce spre podea, mâna dreaptă vine deasupra urechii stângi. Relaxăm umerii jos și prima dată împingem ușor cu palma spre săltea. Inspira adânc, îndrept coloana. Și aici ai opțiunea dacă vrei să faci mici cercuri. Palma spre față. Apoi schimbăm direcția spre spate. Super. Și ușor eliberăm capul și revenim la neutru. Acum pot schimba încrucișarea picioarelor, eu l-am drept în față, voi merge cu el în interior. Inspir și aduc brațele sus, prindem degetele și le intercalăm. Expir. Încă o dată, inspir. Și în timp ce expir, te vei răsuci spre stânga, atât cât se poate, nu contează cât de mare e mișcarea. Încercăm să ținem spatele drept. Dăm aici câteva respirații complete. Și apoi ușor revenim la centru. Trag aer pe nas. Și în timp ce expir, mă răsucesc pe partea opusă. Inspir, extind coloana, expir și încerc să eliberez o tensiune. Și ultima respirație aici. Și revenim la centru ușor. Lăsăm brațele fie pe lângă corp, fie pe genunchi. Vină cu buricele degetelor pe umeri și vom apropia coatele, încercăm să le facem să se atingă. Apoi ridicăm sus spre tavan și le ducem la spate. Practic desenăm niște cercuri cu ajutorul coatelor. Încerc atunci când sunt la spate să ating încheieturile între ele. Inspir când am coatele în față și expir aerul din plămâni când sunt spre spate. Foarte bine. Haideți să mai facem un cerc și schimbăm direcția. Acum, ridică umerii spre urechi. Lent. Stai aici câteva secunde, simte tensiunea și apoi, brusc și rapid, îi lași în jos. Încă o dată. Inspir, ridic umerii, expir, îi las în jos. Inspir, umerii sus, expir, jos. Hai să repetăm mișcarea asta de câteva ori, fiecare în ritmul lui. Inspir, ridic umerii sus, sus, sus. Încordez. Expir și relaxez. Să încercăm să facem mișcarea mai rapid. Încă 3. Gata. Acum plasăm mâna stângă pe saltea. Ținem fie palma cu buricele degetelor, fie venim cu cotul, fie dacă ai un bloc de yoga, o să-l plasezi în apropierea șoldului și apoi extindem brațul opus, brațul drept în cazul meu, deasupra capului. Păstrăm oasele șezutului de saltea. Încercăm să distribuim greutatea în mod egal,
Pieptul e deschis și relaxez. Încerc să las corpul să se destindă în postura asta. Îți lăsa greutatea capului fără să mai controlez. Să relaxez în jos. Și apoi brațul care e în aer vine în continuarea corpului, da, spre saltea, va paralel cu podaua și ușor mă voi ridica ca și când cineva a venit să mă ridice și să mă tragă de mână, iar corpul și gâtul rezistă. Bun. Mergem pe partea cealaltă. Inspira adânc. Încă 3 respirații complete aici. Și apoi mâna care e în aer va veni în continuare umărului și mă trag ușor la verticală. Bun. Apoi vom lua blocul de yoga. Asta e opțional, putem și să nu-l folosim. Și punem în fața noastră. Venim cu fruntea rezumată de bloc. Aici poți folosi ce treaptă ai nevoie, fie cea mai înaltă, fie una mai micuță. Relaxăm brațele pe podea. Opțional pentru persoanele cărora le e disponibil, ne lăsăm direct cu fruntea spre podea. Și putem face o pernă lasând o palmă peste cealaltă. Următorul inspir îmi aduce corpul în sus, la postura de la început. A fost practica pe care ți-am pregătit-o azi. Sper că te-ai simțit bine. Pa, pa!